Acum, lăsați-mă să vă spun ceva despre cei mai deștepți oameni pe care i-am văzut vreodată crescând mâncare. Nu cumpără îngrășământ, nu cumpără spray pentru dăunători, nu cumpără amendamente pentru sol, starter pentru semințe, sisteme de irigație sau oricare dintre celelalte lucruri de care magazinele de grădinărit au convins oamenii moderni că absolut nu pot trăi fără. Nu cheltuiesc nimic și cresc mai multă mâncare decât familii de 2 ori mărimea lor, cu bugete de 10 ori mai mari. Vorbesc despre Amish și înainte ca cineva să-mi spună că asta e o metodă demodat de a face lucrurile, dragă copile, te rog, demodat e doar alt cuvânt pentru dovedit. Tot ce v-au spus că era depășit despre crescutul mâncării, metodele cu care l-au înlocuit acum, o travă solul, o travă apa și o travă oamenii care mănâncă ce iese din pământ. Experții care au proiectat grădinăritul industrial modern nu au produs familii mai sănătoase sau mâncare mai bună, au produs profituri mai mari pentru companiile care vând ingredientele. Amish nu au cumpărat niciodată argumentul ăla și grădinile lor arată asta în fiecare sezon. Lăsați-mă să vă arăt ce fac și ce costă. Care e nimic, întâi hrănesc solul, nu planta, și folosesc ce face deja grajdul. V-au spus că îngrășământul vine într-o pungă. Când mergi la magazin primăvara, cumperi punga cu numerele pe ea, urmezi instrucțiunile și așa hrănești o grădină. Oamenii care v-au spus asta vă vând punga. Vreau să vă gândiți la ceva. Un singur cal produce între 15 și 20 de kilograme de balegă în fiecare zi. În fiecare zi. Asta nu e o problemă de gestionat. Asta e o resursă generată zilnic, gratuit, de un animal care de asemenea lucrează pământul vostru și nu necesită electricitate să opereze. Un cal, un an, aproximativ 18 tone din cel mai fin amendament pentru sol disponibil pe pământul ăsta. Și iată ce face balega aia pe care punga nu poate. Nu doar hrănește planta, hrănește solul. Există o diferență profundă și e secretul sub tot ce înțeleg Amish despre crescutul mâncării. Microbiomul solului vostru, în asta e doar un cuvânt fancy pentru miliardele de creaturi vii în fiecare pumn de pământ sănătos, bacteriile, ciupercile, comunitatea invizibilă care face nutrienții disponibili pentru rădăcinile plantelor. Microbiomul ăla e pe ce funcționează de fapt grădina voastră. Îngrășămintele chimice hrănesc planta direct, ocolind comunitatea aia în întregime și peste timp o omoară. Încet, în liniște, solul devine dependent și slab, în același mod în care o persoană devine slabă când încetează să facă orice pentru ei înșiși. Balega hrănește comunitatea. Le dă miliardelor alea de lucruri vii ceva cu care să lucreze. O digeră încet, eliberează nutrienți treptat și construiește tipul de sol bogat, întunecat, friabil, care ține apa ca un burete și crește rădăcini cum nu v-ați crede. Bunica composta balega în spatele grajdului într-o grămadă care mergea de dinaintea să ajungă pe proprietatea aia, adăuga la ea în fiecare zi. Lua din ea în fiecare primăvară. Grămada aia era la fel de importantă pentru fermă ca fântâna. Și nu costa nimic pentru că animalele erau deja acolo. S-ar putea să nu aveți un cal, dar ați putea avea un vecin care are. Amish vă vor spune, și asta e adevărul, că una dintre cele mai bune resurse în orice comunitate rurală e un fermier cu mai multă balegă decât spațiu de grădină. Mergeți să găsiți fermierul ăla, aduceți o găleată. Întrebați frumos, nu veți fi refuzați. Al doilea, compostare la temperatură. Metoda Amish care funcționează de fapt. V-au spus că compostarea era simplă. Doar adunați lucrurile și așteptați. În cele din urmă devine sol. Fiți răbdători. Și asta nu-i greșit exact. Dar e încet. Și compostarea lentă, făcută neglijent, produce ceva mediocru în cel mai bun caz și un coșmar de semințe de buruieni în cel mai rău. Amish compostează la căldură. Și asta schimbă totul. O grămadă de compost construită corect, echilibrul potrivit de material maro și material verde, întoarsă regulat, păstrată umedă dar nu udă, va atinge 60 până la 70 de grade Celsius în centru. Asta e destul de fierbinte să omoare fiecare sămânță de buruiană în grămadă.
destul de fierbinte să distrugă majoritatea patogenilor, destul de fierbinte să descompună chiar și tulpini lemnoase și tulpini dure în compost finit în 8 până la 12 săptămâni în loc de un an sau mai mult. Raportul contează. 30 de părți maro la o parte verde. Marourile sunt materialele voastre de carbon uscat, frunze moarte pe care le-ați strâns toamna, paie, tulpini uscate, hârtie sfâșiată, așchi de lemn. Verzurile sunt materialele voastre de azot, resturi de bucătărie, tăieturi de iarbă proaspătă, balegă proaspătă, zațul de cafea, prea mult verde și grămada se acrise și miroase ca ceva ce nu vreți aproape de grădină. Prea mult maro și abia se descompune deloc, doar stă acolo arătând ca o grămadă de deșeuri de curte. Faceți raportul corect. Întoarceți-l în fiecare săptămână ca să împingeți oxigen în centru. Păstrați-l umed ca un burete stoars și priviți-l încălzindu-se. Când țineam o grădină mare în 50 și 60, aveam 3 coșuri de compost funcționând deodată. Unul fiind umplut, unul gătind activ, unul finit și gata de folosit. Rotația aia însemna că întotdeauna aveam compost finit disponibil, întotdeauna. Din material care era resturi de bucătărie și deșeuri de grădină cu 3 luni înainte. Amish fac asta pentru că înțeleg că solul e un sistem viu care are nevoie de hrănire și cea mai bună mâncare pentru el e deja generată de tot restul care se întâmplă pe proprietate. Nimic nu părăsește ferma, totul ciclează înapoi. Asta nu-i demodat. Asta e cea mai sofisticată gândire agricolă care există. Al treilea, semințe salvate de la cea mai bună plantă, nu cumpărate de la cel mai bun pachet. Acum asta e cea cu care vreau să stați un moment. Au petrecut 10 de ani proiectând semințe care nu pot reproduce fiabil. Semințe hibride care produc o recoltă spectaculoasă și apoi, dacă încercați să salvați și replantați din ele, vă dau ceva complet diferit și inferior. Au proiectat-o așa cu un scop, ca să trebuiască să vă întoarceți și să cumpărați mai multe semințe în fiecare an. Asta e un model de afaceri deghizat ca ameliorare de plante. Amish nu l-au acceptat niciodată. În fiecare toamnă, înainte de prima înghețată, familiile Amish trec prin grădinile lor cu intenție. Nu doar recoltează mâncare, selecționează viitorul grădinii lor, roșia care a produs cel mai abundent, planta de fasole care a stat în picioare prin căldura din august când altele s-au ofilit, dovleacul care a rezistat mucegaiului pudră, care a atins tot în jurul lui. Acelea sunt plantele de la care salvează semințe, nu plantele cele mai drăguțe, cele mai puternice, cele care au performat cel mai bine în condițiile reale ale grădinii alea reale. Și iată ce se întâmplă peste generații de selecție aia, semințele devin adaptate. Cu adevărat adaptate la solul ăla specific, clima aia specifică, provocările alea specifice. O varietate de roșii care a fost crescută pe aceeași fermă Amish timp de 50 de ani nu e aceeași roșie care era când a sosit. A fost modelată în liniște de 50 de runde de selecție în ceva care aparține locului ăla, ceva pe care niciun catalog de semințe nu vi-l poate vinde pentru că există doar acolo. Am o varietate de fasole care a venit din grădina mamei. A primit-o de la mama ei. Nu știu cât de departe merge înainte de asta. Ce știu e că fasolea aia apare fiabil în solul meu, în clima mea, cu situația mea particulară de drenaj, mai bine decât orice am comandat vreodată dintr-un catalog. Își amintesc de unde au venit și în fiecare an salvez pe cele mai bune să le plantez din nou. Pentru stocare, semințele de fasole, porumb și dovleac merg în plicuri de hârtie. Hârtia respiră și împiedică umiditatea să se adune. Roșiile și ardei merg în borcane mici de sticlă cu un vârf de orez uscat sau un pachet mic de silica să absoarbă orice umiditate. Etichetați totul. Nume, an, de la ce plantă a venit dacă urmăriți performanța. Depozitați într-un loc răcoros, întunecos, uscat, departe de fluctuații de temperatură. Bunica le păstra într-o cutie de tablă pe un raft în pivniță. O plantă de roșii poate să vă dea sute de semințe. Sute. Semințe gratuite. Ani de zile. De la o plantă. De ce cumpărați în fiecare primăvară? Al patrulea. Udat adânc și rar. Metoda care construiește rădăcini puternice. Iată ceva care surprinde oamenii. Amish nu udă în fiecare zi.
Majoritatea grădinilor lor sunt udate de 2 ori pe săptămână cel mult, uneori mai puțin, și plantele alea sunt mai puternice și mai rezistente la secetă decât orice udat zilnic de un sistem automat. Motivul e adâncimea rădăcinii. Și e simplu odată ce înțelegeți. Când udați puțin în fiecare zi, umiditatea rămâne aproape de suprafață, rădăcinile urmează umiditatea, pentru că asta fac rădăcinile. Cresc spre apă. Apă de suprafață înseamnă rădăcini de suprafață. Și rădăcinile de suprafață sunt rădăcini fragile, vulnerabile la căldură, la secetă, la orice tulburare a stratului superior de sol. Când udați adânc și rar, cu adevărat înmuiând solul la 8, 10, 12 inci, umiditatea merge adânc. Rădăcinile urmează jos. Rădăcinile adânci pot accesa apa în perioadele uscate, când suprafața a fost coaptă, uscată săptămâni. Rădăcinile adânci țin planta stabilă. Rădăcinile adânci găsesc rezerve minerale pe care rădăcinile de suprafață nu le ating niciodată. Grădinile Amish udă dimineața, întotdeauna dimineața, înainte ca căldura zilei să poată fura umiditatea prin evaporare înainte să ajungă la rădăcini. Și udă la baza plantei, nu pe frunze, niciodată pe frunze, pentru că frunzișul ud noaptea e o invitație la boală fungică care poate distruge o recoltă în zile. Folosesc gravitația unde pot. Butoaie ridicate pe platforme simple de lemn, umplute din scurgerea de acoperiș când plouă, permițând apei să curgă prin linii îngropate sau furtunuri simple la straturi de grădină, fără pompă, fără electricitate, fără factură la apă. 2,5 cm de ploaie pe un acoperiș modest generează sute de litri. Amish oprind. Restul dintre noi o privim curgând pe alee. Instalați măcar un singur butoi sub jigheabul vostru sezonul ăsta. Costă aproape nimic dacă găsiți un butoi alimentar uzat pe care îl puteți obține adesea gratuit de la restaurante sau operațiuni de procesare alimentară. Apa aia depozitată va purta grădina voastră prin perioade uscate care altfel v-ar avea cărând de la robinet în fiecare seară. Al 5-lea, plantare însoțitoare, grădina care se protejează singură. V-au vândut pesticide convingându-vă că controlul dăunătorilor necesita chimicale, că nu există altă metodă fiabilă, că alternativa era să priviți recoltele fiind mâncate și sezonul ruinat. Amish au gestionat dăunătorii fără o singură sticlă de spray generații și o fac înțelegând că o grădină nu e o colecție de plante individuale, e o comunitate. Și ca orice comunitate, vecinii potriviți fac totul mai sigur. Gălbenelele plantate prin straturi de legume eliberează compuși din rădăcinile lor care resping nematozii, viermii microscopici care atacă sistemele rădăcinilor și mirosul lor confundă și descurajează afidele și muscele albe deasupra solului. Nu sunt decorative, lucrează. Busuiocul plantat lângă roșii confundă moliile cornute, care pun ouăle care devin omizile alea devastatoare. Compușii aromatici puternici maschează semnalele de miros pe care le folosesc moliile să localizeze plantele gazdă preferate. Aceleași roșii, vecini diferit. Presiune dramatică diferită de dăunători. Căpușnicele plantate la marginile straturilor acționează ca culturi capcană. Afidelele preferă pe majoritatea legumelor și se adună acolo în loc de pe plantele voastre de mâncare. Lăsați căpușnicele să ia lovitura. Fasolea și dovleacul vostru rămân curate. Și apoi căpușnicele merg în salată, oricum, deci nimic nu se irosește. Plantarea celor 3 surori, despre care am vorbit înainte, porumb, fasole și dovleac împreună, e același principiu extins mai departe. Fiecare plantă beneficiază pe celelalte. Porumbul adăpostește fasolea. Fasolea fixează azotul pentru porumb și dovleac. Dovleacul umbrește pământul, ține umiditatea și tulpinile sale înțepătoare descurajează dăunătorii care trăiesc pe pământ să se miște prin strat. Amish nu luptă cu grădinile lor. Le proiectează ca grădina să se apere în mare parte singură. Asta nu-i lene, asta e inteligent. Al 6-lea, cultură de acoperire, toamnă. Hrănirea solului în timp ce se odihnește. Acum asta e cea pe care majoritatea grădinarilor moderni o sar complet. Și e cea care explică de ce grădinile Amish devin mai productive în fiecare an, în loc să se uzeze cum fac majoritatea grădinilor după 5 sau 6 sezoane.
Când sezonul de creștere se încheie, majoritatea oamenilor își curăță straturile și lasă solul gol prin toamnă și iarnă. Solul gol pierde nutrienți prin eroziunea ploii. Se compactează, pierde activitatea biologică care îl face productiv. Merge înapoi. Amish plantează culturi de acoperire. Trifoi roșu, secară de iarnă, veșmântul păros. Acestea nu sunt culturi alimentare, sunt culturi de sol. Cresc prin sezonul rece, protejând suprafața de eroziune și fac ceva remarcabil subteran. Trifoiul și veșmântul sunt leguminoase și leguminoasele au o relație cu bacterii specifice de sol care le permite să capteze azot direct din aer și să-l fixeze în sol într-o formă pe care rădăcinile plantelor o pot folosi. Azot gratuit, din aer, livrat în straturile voastre de grădină peste iarnă, ca atunci când vine primăvara și întoarceți cultura de acoperire aia sub, eliberați o creștere de nutrienți care nu v-au costat nimic decât un pumn de sămânță în septembrie. Secara de iarnă, între timp, crește un sistem radicular extins care sparge fizic compactarea, creează canale pentru apă și oxigen să se miște prin sol și când e întoarsă sub primăvara, adaugă cantități masive de materie organică. Amish nu frământă culturile astea sub cu utilaje grele. Le crimping jos cu un rulou sau pur și simplu așează carton peste ele târziu iarna, omorându-le cu întuneric ca să se descompună pe loc, hrănind solul de sus în jos fără să tulbure comunitatea vie de desubt. A nu frământa e important. De fiecare dată când întoarceți solul adânc, distrugeți rețelele fungice numite micorize, care e doar un cuvânt fancy pentru sistemul de fire subterane care conectează rădăcinile plantelor și le ajută să împartă apă și nutrienți. Distrugeți rețelele alea și setați biologia solului înapoi. Amish au înțeles prin generații de observație că cu cât tulburați mai puțin solul, cu atât performează mai bine. Agricultura modernă fără frământare doar acum ajunge din urmă la ce comunitățile alea nu au încetat niciodată să facă. Al 7-lea, etica muncii comunitare. Nimeni nu grădinărește singur. Și acum vreau să vă spun lucru pe care nicio carte de grădinărit nu-l captează complet. Pentru că nu-l puteți cumpăra și nu-l puteți replica singur. Amish nu grădinăresc ca gospodării izolate, competind între ele. Grădinăresc ca o comunitate împărtășind între ei. Când e timpul plantării, multiple familii lucrează împreună. Ce ar dura o persoană 2 săptămâni, ia un grup de 8 o sâmbătă lungă. Munca devine o ocazie. E mâncare, e conversație, e râs, e satisfacția particulară de a face muncă fizică grea, alături de oameni în care aveți încredere. Când cineva descoperă că o combinație particulară respinge un dăunător cu care s-au luptat toți, cunoașterea aia se răspândește prin comunitate până săptămâna următoare. Nimeni nu o brevetează, nimeni nu o vinde, doar devine ce știe toată lumea și ce face toată lumea. Când o familie are un an greu, boală, o pierdere neașteptată, un sezon care a mers prost din motive pe care nimeni nu le-a putut controla, comunitatea umple golul. Borcan extra din pivnița unei familii, muncă extra la timpul plantării, sămânță extra din surplusul cuiva. Asta nu-i doar generozitate, asta e un sistem. Un sistem rezilent care supraviețuiește anii grei pe care gospodăriile izolate nu îi supraviețuiesc singure. Mă gândesc la propria mea grădină și mă gândesc la toți anii când am lucrat-o cu copiii mei aproape, cu vecinii trecând, cu femeile de la biserică împărtășind tăieturi și diviziuni și sfaturi care veneau din 40 de ani de a fi atentă la solul particular ăsta în locul particular ăsta. Cunoașterea aia trăiește în comunitate. Nu se transferă complet într-o carte sau un videoclip. Se transferă de la persoană la persoană, în grădină, cu mâinile în același pământ. Găsiți-vă comunitatea, creșteți alături de oameni, împărtășiți semințele, cunoașterea, recolta, acceptați ajutor când sezonul vostru e greu. Oferiți-l când al altcuiva e. Acum, lăsați-mă să vă spun ce e de fapt toate astea, pentru că aș putea să vă dau tehnicile toată ziua. Balega, compostul, semințele salvate, plantarea însoțitoare, culturile de acoperire, toate adevărate, toate utile, toate ceva ce puteți începe să faceți sezonul ăsta fără să cheltuiți un singur leu. Dar Amish nu sunt grădinari productivi pur și simplu pentru că au tehnici bune.
Sunt grădinari productivi pentru că înțeleg că grădina nu-i separată de viață, nu-i un hobby, nu-i un proiect de weekend. E parte din întreg, țesută în fiecare sezon, fiecare zi, fiecare relație în comunitate. O îngrijesc cum îngrijești orice nu-ți permiți cu adevărat să pierzi. Și cred că asta e lecția mai adâncă pentru toți noi. Am externalizat atât de mult mâncarea noastră, medicina noastră, comunitatea noastră, cunoașterea noastră despre cum cresc lucrurile și cum funcționează lucrurile. Am predat toate la sisteme care erau fericite să le ia și să ne taxeze înapoi în bucăți. Amish nu au predat-o niciodată, nu pentru că sunt înapoiați, pentru că au înțeles ceva pe care majoritatea oamenilor petrec o viață învățându-l. Ce creșteți singuri vă hrănește diferit decât ce cumpărați. Nu doar în corp, în spirit. E ceva care se întâmplă când pui o sămânță în pământ și o privești devenind mâncare pe care nicio tranzacție de magazin alimentar nu o poate replica. E un fel de recunoștință care nu necesită efort, doar sosește natural când înțelegi propriul tău loc în ciclul lucrurilor. Bunica știa asta. Mâinile ei erau în sol în fiecare sezon al vieții ei. Nu a avut niciodată mulți bani, nu a avut nevoie niciodată de mulți bani. Grădina i-a dat ce banii ar fi trebuit să ofere și i-a dat cu o generozitate pe care nicio piață nu o putea egala. Cheltuiți nimic, creșteți totul, aveți încredere în sol, aveți încredere în sămânță, aveți încredere în comunitate, aveți încredere în Domnul care a proiectat întregul sistem să funcționeze fără îmbunătățirile noastre. Acum am semințe de sortat înainte ca lumina să plece.